Da? Da. Extraordinar. Ne plac oamenii care sunt eficienți și își fac temele din timp. Bună seara! Din partea lui Mihai înțeleg. Cum vă numiți? Da, vi încântat. De data asta nu... Este Mihai. Nu este Mihai. Am înțeles. Nu este Mihai, sunt eu asistentul lui. E totul sub control, am vorbit cu el. Am venit aici să vă îndrum spre drumul fericirii. Cum doriți dumneavoastră. Dar mai întâi vreau să spuneți ce credeți că este la capătul drumului. De obicei, oamenii care le place roșu sunt destul de agitați, de-aia am zis să vă întreb dacă... Nu? Interesant. Ați ales roșu pentru că vă place roșu sau pentru că vă displace albastru? E destul de important. Că ne despărțim, că e haos. Și... Nu trebuie să reacționezi așa, pe bune, ne faci să ne simțim ceva. Ce am făcut? Ce am făcut? Pare că... Îmbrățișează, Sorin! Deci poate fi și rău să dai în tarot. Da? Bineînțeles. Dar întotdeauna sunt două părți. Două fațete. Nu cred. Ce? Oare știți cât este vremea? Cât este vremea de frumoasă. E foarte important să ți se răspundă la toate întrebările. Wow. Nu sunt răspundă la toate întrebările. Aveți curaj mult. Ești pisica? Ești pisica! Ești pisica! Da, una pe jos, nu pe sus. Am știu de când am văzut coada aia că ești pisica. Poți să-mi dai lăbuța? Cu mănușă. Ai și fără mănușă. Am știu că ești pisica. Mulțumesc. Pe curând. Acolo e tot.
Să mănânci frumos, da? Îți place? Hai că e timpul să dormi. Hai, scumpa. Așa. Trâng așa. Aici e pătuțul. Cineva bolnav? Da. Ia să calmă.